În episodul de azi o să vă arăt ce am pățit când am încercat să traversăm un râu în Fiji. Am ajuns în Taveuni, care e a treia cea mai mare insulă din Fiji. Aici chiar te simți că ești într-o insulă tropicală. Nu foarte mulți turiști și liniște, așa, liniște și izolare, putem spune. Adevărul e că suntem și în afara sezonului și atunci poate și din asta ne simțim așa liniștiți și izolați. Taveuni e a treia insulă ca mărime din Fiji. Am fost cazați la Maravu Resort, un complex de căsuțe presărate printre palmieri. Resortul avea și piscină proprie, dar cui mai pasă de așa ceva când oceanul e la 3 minute de mers pe jos? O noapte de cazare aici ne-a costat 60 de euro, dar cei mai pretențioși pot alege să meargă la unul din celelalte resorturi din apropiere, pentru o creștere modică de preț de până la 2000 de euro pe noapte. Primul lucru pe care l-am făcut a fost să vedem de aproape plaja, așa că am mers până la barul de dincolo de drum. Fix cu un avion din ăsta am ajuns și noi pe insulă. Fix lângă țărmul insulei sunt curenți foarte puternici de la sud la nord, care umplu apele de aici cu nutrienți. Asta înseamnă că zona este cea mai bună din întreg Fijiul pentru scufundări. Credeți-mă când vă spun că Taveuni pentru diving e peste Marea Barieră de Corali. Ghidul nostru avea o tăbliță pe care își scria într-una speciile de pești văzute în ziua respectivă. Curenții de aici erau așa puternici încât, indiferent cât de bine anotai, te luau cu ei. La un moment dat a trebuit să ne și ancorăm pentru a nu fi duși prea departe. În a treia și ultima zi în Taveuni am făcut Lavena Coastal Walk. Practic am fost parașutați la capătul lumii, unde am făcut un traseu prin junglă paralel cu plaja. We were accompanied by Brett and Meigs, our two new friends, who, just like us, crammed their butts on the same teeny tiny plane that brought us to Taveuni. Nici nu pot imagina toate tipurile de insecte care se ascundeau prin jungla aia.
o oră de mers, am ajuns la un râu. Spre surprinderea noastră, podul pe care ne așteptam să-l găsim acolo fusese luat de un taifun. Astfel am fost nevoiți să trecem, ținându-ne de o frânghie și făcând echilibristică pe pietrele alunecoase din râu. Cu toții trecuți, a venit momentul să trec și eu. Ușor de zis, greu de făcut cu toată aparatura de filmat în spate. Lăsând râul în spate, am cotit abrupt dreapta și ne-am afundat în junglă. Începuse și ploaia, binevenită pe toropeala figiană. Într-un final am ajuns la capătul traseului. Și ce capăt! O cascadă la care puteai ajunge doar înotând. Tot prin aceeași zonă am mai făcut un traseu pe parcursul căruia puteai vedea încă 3 cascade. Din păcate, din cauza căldurii și a umidității aproape de 100%, camera mea video a clacat și s-a închis singură în semn de protest. Așa că vă las cu imaginile astea din dronă. Bye guys, hope we can see each other again sometime. În episodul următor din Far From Home. Spălăm testoase, asistăm la o primire figiană, Silvia dă o tură de recif.